Pacea Domnului, fraților! Aș vrea ca în seara aceasta să împărtășesc cu dumneavoastră bucuria mea, și anume faptul că mă bucur că trăim astfel de timpuri. Am să argumentez. Mă bucur pentru că știu că în astfel de timpuri, astfel de evenimente, ies la iveală oameni puternici, oameni care fac diferența. Și eu cred că oamenii lui Dumnezeu sunt oameni care fac diferența. Încă de când le facem cunoștință cu Biblia copiilor noștri, le povestim despre eroi din Biblie, le povestim despre David, le povestim despre Avram, le povestim despre Gedeon, le povestim despre Iona. Le arătăm modele ale unor oameni care, prin Dumnezeu, au devenit puternici. Și aș vrea să mă opresc în această seară asupra a 3 exemple. Unul dintre ele este Iacov. Iacov a plecat din casa părinților lui ca un om slab. Nici măcar nu îl recunoștea pe Dumnezeu ca fiind Dumnezeul lui. Găsim asta în Geneza 28:21. Era un fugar, era nesigur. Și așa a fost mulți ani până când Dumnezeu și-a pus amprenta asupra lui. Și după ani de zile ajunge acest om nesigur, acest om fugar. Citim despre el în Geneza 47 cu versetul 7. Iosif a dus pe tatăl său Iacov și l-a înfățișat înaintea lui Faraon. Și Iacov a binecuvântat pe Faraon. Ca să faci un asemenea gest, să binecuvintezi pe liderul absolut al vremurilor de atunci, trebuia să fii conștient de valoarea ta. Trebuia să știi că ești un om puternic. Să ne gândim la Gedeon. Atunci când a venit îngerul să-l viziteze și să vină cu un mesaj pentru el, i s-a adresat: Domnul este cu tine, viteazule. Și Gedeon parcă îl văd că s-a speriat un pic și s-a uitat pe lângă el și, cu toate că știa că e singur, s-a uitat așa pe lângă el în ideea în care: cu mine vorbești. Gedeon era cel mai mic din familia lui și familia lui era cea mai mică din Beniamin. Dar totuși Dumnezeu a făcut unul din liderii puternici ai lui Israel. Dumnezeu pregătește oameni. Iar acolo unde omul e slab, Dumnezeu întărește de 10 de ori. Oare nu El ne-a creat? Să ne gândim la Iona. Și discutând despre Iona, aș vrea să ne concentrăm atenția asupra tăriei lui de caracter. Iona este un om puternic. Iona vorbește cu Dumnezeu, poartă un dialog cu Dumnezeu. Câți oameni poartă dialog direct cu Dumnezeu și de care ne spune Biblia? Chiar dacă acțiunile sau unele din acțiunile lui lasă de dorit, Dumnezeu nu-l părăsește. Și Iona este un om hotărât în ceea ce face. Citim în Iona, capitolul 1, cu versetele de la 4 la 6. Dar Domnul a făcut să sufle peste mare un vânt puternic și a stârnit o mare furtună. Corabia a amenințat să se sfărâme. Corăbierii s-au temut, au strigat fiecare la Dumnezeul lui și au aruncat în mare uneltele din corabie ca să o facă mai ușoară. Iona s-a pogorât în fundul corăbiei, s-a culcat și a dormit dus. Cuvântul folosit în original pentru a descrie somnul lui Iona, și când ne spune că a dormit dus, este același cuvânt care descrie somnul Domnului Isus când era în corabie pe mare și era furtună. Acest somn, sau cuvântul descrie un somn, acest cuvânt descrie un somn fără griji. Un somn
ca de copil care doarme în brațele mamei lui. Este un somn care nu este tulburat de absolut nimic, nici măcar de iminența morții. Nu oboseala te face să dori un astfel de somn, ci încrederea că Dumnezeul Universului e lângă tine, că El conduce. Și dacă e așa, poate să se crape munții în două, vor cădea pe lângă tine. Frații mei, e frumos că purtăm un nume. Până acum, de atâta timp, am învățat cum să ne purtăm sub acest nume, Iisus Hristos. Știm că lângă El suntem puternici, pentru că avem experiențe cu El. Faptul că ne considerăm slabi nu este un motiv să stăm pe loc. Ne vor prinde din urmă istorisirile pe care le povestim copiilor noștri despre Moise, despre Gedeon, despre Iacov, despre Iona. Acum a venit timpul examenului. Acum a venit timpul să arătăm ce am învățat, dar în mod practic. Să facem ce spunem că trebuie făcut. Și pentru asta, ca să vă exemplific, am să deschid în Matei 25, începând cu versetul 34. Atunci împăratul va zice celor de la dreapta lui: veniți binecuvântații tatălui meu de moșteniți împărăția care v-a fost pregătită de la întemeierea lumii. Căci am fost flămând și mi-ați dat de mâncat, mi-a fost sete și mi-ați dat de băut, am fost străin și m-ați primit, am fost gol și m-ați îmbrăcat, am fost bolnav și ați venit să mă vedeți, am fost în temniță și ați venit pe la mine. Dumnezeu crește oameni cu caractere puternice. În furtuna care amenință să scufunde corabia, ei sunt capabili să doarmă liniștiți. Dar nu pentru că sunt leneși, ci pentru că au încrederea că Dumnezeu este acolo, că Dumnezeu conduce și în cel mai vulnerabil moment al vieții lor, ei sunt liniștiți. Ei nu renunță la luptă pentru că au impresia că pierd, pentru că ei știu că Dumnezeu a câștigat deja și prin asta și ei sunt biruitori. Ei știu cine sunt cu adevărat și asta le dă încredere. Chiar să-l binecuvinteze pe Faraon. Oameni dragi, dacă noi vom tăcea, pietrele vor vorbi. Iar dacă noi nu vom ajuta așa cum spune Matei 25, Dumnezeu va găsi oameni să facă asta. Dar oare care mai este scopul nostru? E o provocare pe care vă adresez.